Știți cum se spune că dacă nu te implici în politică, la un moment dat ajungi să fii condus de oameni cu o capacitate mai redusă decât a ta. Asta se întâmplă deja, poate. Asta se întâmplă deja. Anul 2016 este foarte, foarte important și decisiv pentru evoluția României în viitor și Victor Hugo spunea foarte frumos acum 150 de ani: toate armatele lumii cumulate nu au suficientă forță pentru a se opune unei idei care a sosit timpul. Ei bine, a sosit timpul la momentul actual pentru o reîmprospătare a clasei politice pe care o dorește toată lumea. Vorbim de PSD-1 și de PSD-2 și de sateliții lor. De fapt, e o problemă la nivelul partidelor politice existente din România că nici ei, după cum vedeți, nu reușesc să-și găsească oameni și candidați. Au o reală problemă în zona asta. De ce? Pentru că prin prestația domniilor lor până la urmă, nu a altora din afară, au reușit să ducă politica noțiunea de politică într-o zonă atât de neplăcută, încât nici un om serios nu prea mai dorește să se asocieze cu acest nume, fie cu numele respectivelor partide, fie cu politica în ansamblu. Politica a ajuns ceva de care nu e bine să te atingi. Către acest lucru aici, către această zonă, suntem noi chemați să aducem o schimbare. Bun, în zona de dreapta, la momentul actual, nu există o ofertă politică serioasă. Adică, între noi fie vorba, PNL la momentul actual s-a depărtat foarte mult de liberalism, adică în ultimii 10 ani nu a avut nicio legătură cu zona liberală și, de fapt, cum nici PSD-ul nu a prea avut cu zona social-democrată. Mai degrabă a avut treabă cu zona de dreapta. Numai dacă ne gândim în perioada Tăricianu, nu? Numărul de angajați în sistemul bugetar de la începutul perioadei versus numărul de angajați în sistemul bugetar de la finalul perioadei. Și am încheiat discuția despre liberalism sau dacă în zona liberală. Apoi la Victor Ponta, în perioada guvernării, era toate măsurile de dreapta pe care le-a luat, el fiind un premier. Deci chestiunile ideologice în România la momentul actual, din păcate, s-au diluat complet. Spun din păcate pentru că totuși e important ca oamenii să vină împreună mânați de o viziune comună cu privire la ce ar fi bun pentru societate în ansamblu. Da? Chiar dacă aceste viziuni sunt diferite, oamenii se adună împreună în jurul acestor viziuni. Crezi că nu mai votează ideologii, nu mai degrabă oameni? S-a vorbit foarte mult și despre votul uninominal și despre acei candidați prolifici. Aici vorbim, de fapt, pe scena politică actuală, doar despre niște frății ale gestionării defectuoase a banului public, ca să mă exprim delicat. Deci asta este singura ideologie prezentă actualmente pe piața politică românească. Sigur că nu aș dori să intru foarte mult în dezbaterile ideologice, însă personal consider că singura dezbatere ideologică validă a anilor ce vin va fi între mai mult stat și mai puțin stat. Însă asta e o altă discuție și o păstrăm pentru o altă emisiune. La momentul actual, nici PSD, nici PNL nu reprezintă ideologiile pe care ar trebui să le prezinte. Nu poți vorbi despre dreptate socială dintr-o vilă din Teleorman. Nu ești credibil. Știți ce se întâmplă? Acest electorat bucureștean, dacă vă uitați pe sondaje, într-o proporție de peste 50%, nu consideră că are pe cine să voteze și nu intenționează să vină la vot, și într-o proporție de peste 10% spune că va vota, însă nu va vota cu niciunul din partidele existente actualmente, ci numai cu o forță politică nouă. Asta e nișa pe care vreți să o exploatați. Da. Acest electorat încă nu se regăsește. Pentru el nu există o ofertă la momentul actual credibilă și reală, mobilată, dacă vreți, cu oameni cu o probitate morală și cu o capacitate profesională dovedită în afara politicii, cu o carieră în afara politicii. În momentul în care vom aduce acești oameni în față, sunt absolut sigur, într-o formă coagulată, dacă se poate, sunt absolut sigur că bucureștenii vor răspunde practic nevoii actuale a societății, și anume de a
revitaliza clasa politică. Vă mai spun un lucru. A reuși să câștige alegerile locale în București la momentul actual de către o nouă forță politică este benefic societății. Adică PSD și PNL ele nu vor dispărea de pe scena politică, da? Dar ele au nevoie de reformare. Orice reformare a oricărui sistem trece printr-o înfrângere. Nu te vei reforma în succes și în câștig. În momentul în care ele vor câștiga alegerile locale sau generale, vor zice merge ca și până acum. Și vom fi condamnați încă 10 ani la perpetuare. Deci este un interes vital al României la momentul actual ca aceste partide existente care populează spectrul politic actual să piardă aceste alegeri pentru a le obliga la reformă. Pentru că eu nu vin și spun în zona politicii noi să vor fi numai competenți la un nivel de top și vor fi cei mai cinstiți oameni și nu. Dar categoric trebuie să fie la un nivel mult mai înalt și vor fi mult mai înalt, pentru că nu au avut de a face cu politica și nu au preferat să se concentreze pe zona profesională și vor fi la un nivel mai înalt. Da? Deci nu mai avem două căni cu apă rece, avem și o cană cu apă cel puțin călție, dacă nu călduță. În momentul ăla, partidele existente vor fi nevoite să se adapteze și să devină și ele cel puțin călăi sau călduțe. Pui un standard, exact. Și iată cum, într-un an, 2 de zile, societatea românească va face un pas foarte mare înainte, generând o clasă politică mai performantă decât cea anterioară. Însă, într-o democrație, legitimitatea este dată de alegeri, iar dacă la aceste alegeri forțe ale restaurației, dacă vreți, nu? Aceste echipe vor recâștiga puterea politică, se cam încheie, da? Pentru că valul schimbării va fi întrerupt pentru următorii mulți ani. Prea mulți.